Bună ziua, dragii mei! Astăzi facem biscuiți în formă de mărțișor. M-am gândit la această idee ca să dăruim celor dragi câte un mărțișor dulce. Sper să vă placă ideea mea. Ia uitați, îi putem și umple sau simpli. Îi faceți împreună cu Sau îi putem copilașii dărui celor dragi. Simbolul primăverii, un mărțișor dulce. pentru 1 martie ar fi o idee fantastică să primim câte un ghiocel dulce, un mărțișor dulce. Eu sper să vă placă, rețeta este foarte bună, este fără praf de copt. Ia uitați. Ghiocei. Rămâneți cu mine să vedeți modul de preparare. O să avem nevoie de 50 de grame de unt, 2 gălbenușuri, esență de vanilie, esență de rom, un praf de sare, 50 de grame de zahăr și făină cât este nevoie. Pentru decorat pe deasupra, o să avem nevoie de puțin zahăr pudră, colorant verde și de tăiat forme. Eu le folosesc pe toate trei ca să dau forma la ghiocel. Am să vă arăt cum se face. Este foarte simplu. Acum o să punem toate ingredientele într-un bol. O să mai avem nevoie de un penson ca să facem codița verde. Și o să începem cu untul pe care îl punem în bol. Gălbenușurile. Esență de vanilie. Asta este un extract de vanilie. Puteți pune și esență. Și esență de portocale și de lămâie. Așa, și punem și puțin rom. Îmi plac mai aromate. Acum o să amestecăm puțin. O să dăm o făină cât este nevoie. Și am să frământ cu mâna. Aromatul nu trebuie să fie nici prea tare, dar nici prea moale. Trebuie puțină făină, mai adăugăm. Aluatul este bine să-l lăsăm la odihnit, circa o jumătate de oră, o oră.
gata. Este încă moale, mai adăugăm încă puțină făină. Trebuie să fim atenți să nu facem prea tare. Este aproape gata. Uitați consistența cum e. Încă puțină făină. Mai adăugăm. Parte. O să avem nevoie de un sucitor ca să întindem. Avem nevoie și de o tavă. Fain de foc. Această formă are seamănă cu o pasăre. Eu am să tai de această formă ca să tai, ca să dau forma la diocel. Am să tai aripile. Ia uita ce frumos este. Și cu acesta să fac de unde vine prinsă codița. Dacă vă place să vă jucați, o să faceți ca mine. Dacă nu,
Eu nu am găsit formă de ghiocel. Mi-am dorit foarte mult să-i fac. Îi punem mai întâi pe foaie. Tăiem altul. Această formă tăiem simplu, nu? Această formă. Am nevoie de partea de jos ca să pot să dau formă la ghiocel. Le decupăm. Această formă rotundă am să tai aripile, arată ca o pasăre această formă, am să tai aripile. Se vede, da? Tai aripile, am să pun așa aici, am să tai aripile. Deci numai vârful și în partea aceasta pe aia am să fac. Deja prinde formă de ghiocel și cu undui, partea rotundă, am să dau formă aici. Cu această formă, vedeți, este un pic înclinată. O să mă ajut să dau formă la ghiocel. Tai. Să scoatem, ne putem ajuta și cu paleta. Punem aici. Deci cu această formă rotundă tăiem aripile. Vedeți cât este de simplu?
să dăm cu zahăr de pudră, o să presunăm. Și codița o să facem cu colorant verde. Cine nu dorește să pună colorant, face fără. Aici, într-un păhăruț, o să punem o picătură, două de colorant. Eu am pus și un pic de alcool, puteți pune și un pic de apă. Și două, trei picături de colorant, nu mai mult. Am să amestec. Și am să dau pe fiecare codiță. Dăm la cuptor la 170 de grade, circa 10 minute, nu mai mult. Acum cât stau la cuptor, noi să facem altele, ca să terminăm formă, seamănă cu o pasăre, cu o rândunică. Nu am găsit formă de ghiocel și am zis să încerc să vedem dacă reușesc să-l fac. Dăm deoparte surplusul. Acum o să tăiem, vedeți, cu această formă rotundă, o să tăiem aripile. Eu le zic aripi, pentru că seamănă cu o rândunică, cu o pasăre. Tăiem aripile la fiecare. Eu acum mai multe odată, depinde de timpul fiecăruia. Și cu această formă de la undui rotundă o să facem partea de sus a ghiocelului, de unde se prinde
codița. Și cu această formă o să mă ajut să tai și să-i dau formă ghiocelului. Uitați cât este de frumos. Ne ajutăm cu o paletă să-l scoatem de pe fund. Ia uitați-l cât este de frumos. Îl punem aici și facem altul. Ajutăm cu paleta. Sunt frumoși, nu? Biscuiții sunt gata. Ia uitați că sunt de frumoși. Acum o să presurăm puțin zahăr. Sunt fierbinți, uitați cât sunt de frumoși. Frumoși și buni. Eu vă mulțumesc mult pentru vizionare. Aceștia sunt biscuiții ghiocei. O idee pentru mărțișor, un mărțișor dulce. Sper să vă placă. Pot fi și umpluți cu ciocolată sau simpli. Abia scoși din cuptor. Ia uitați cât sunt de fragezi și buni. 1 martie. Sunt foarte buni, fără praf de copt. Sper să vă placă rețeta, este foarte simplă de făcut. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. Acestea sunt biscuiții. Ia uitați-i. Frumoși. Îi putem umple cu cremă de ciocolată sau cu dulceață. Cu ce ne place. Uitați, așa sunt umpluți. Cu cremă de ciocolată. Simpli. Vă mulțumesc frumos că mă urmăriți, că îmi sunteți alături. Vă urez multă, multă sănătate și ne vedem cu următoare rețetă. La revedere! O zi bună tuturor!